Acum o să jucăm harta cu barca. Eu sunt Matei, acum filmăm. Știți că voi suntem ce asta? Am primit de am ceva. Ce? Am un test aici. Unde pune. Aici am pus-o. O, mi-a dat asta. Eu te arăt cu tine. Yeah, boy. Și mai mulți. Cât o de asta. Așa. Însă nu atât apă. Nu mai am prea mult. Ting. Ce fac ăștia? Ați văzut cu barca? Uite spre cine? Spre niște găini. Ia. Sunt găini. Am alea. Acum o să facem o casă minunată. Bine, adută și tu și aprinde focul. Țipi. Dar nu știu. Wow. Uite. Era ce amuzant. Ceva amuzant. Mă duc acum la... Haide! Duci cu tata acum. Duci cu tata, eu dai ca stradele. Pentru zile minunată. Asta ce e? O, a venit soarele, băi, mișcă. Mare, mare. A venit. Oh, uite, acolo se dă camera, mult camera. Uite, e un băț. Vezi cât e el acolo. Încă un băț spate. Mergem spre îmi trebuie ceva de asta. Nu știu ce are ăștia de mine. Asta se duc. Asta mi dacă am făcut la leagă, asta se duce. Ia să văd. Asta se joacă la lac. What is this? Asta ce? Avem multe din pe. Ducem spre aia. Nu știu ce e, adică sare. Un om. Barca mai mare. Gata. Ducem spre. Acum o să facem ceva.
Ce e asta? Mă ducem spre... Asta ce? Asta bă. Să abonați la mine. Să abonați la Radu Mihnea. Să vă abonați la Radu Mihnea. Unde e roșu, ăla e Mihnea. Avem un copac de făcut. O, ce e asta? Un copac a crescut, e, boy. Ehe, boy. Îți de haltă. Lasă să vedem. La asta vreau să vedeți. Uite cum a ieșit asta. E bună. Dar nu tângoi. Dar priviți aici. Cum e? Ce? De asta. Că am făcut casa și mare. Eu am fost mare